their spirit, their life force, and therefore also their breath. Asta va determina câtă libertate vor avea în respirația lor, în mișcarea energiei vieții și deci în respirație în general. Vreau și eu să întreb aici ceva apropo de subiectul ăsta. She wants to ask you something here. Credeți că există o legătură între... Se discută destul de mult faptul că copiii până la 7 ani sunt mult mai conectați în planurile superioare. Există o legătură cumva și între respirația noastră până la 7 ani și cea de după 7 ani? Adică poate să fie legată și de desprinderea oarecum de planul spiritual superior și de modificarea undelor cerebrale, pentru că tot așa se produce o modificare a undelor, a frecvenței undelor cerebrale după 7 ani. She's saying that it is said that young children up to 7 years old, they are much more connected to the spirit, and after they start detaching. And is this also something that's influencing the change in the pattern of the breath? Also, is it something to do also with the electromagnetic waves of the brain, or the way they are functioning? Are they affected in any way? Yeah, everything affects the breathing. Absolut orice afectează respirația. Every thought we have can stop the breath. Fiecare gând pe care îl avem poate să oprească respirația. Our posture. Postura pe care o avem. And for example, a little child makes a cute noise. Un copil mic face un zgomot care e amuzant. And someone makes a big deal out of it. Oh, it's so cute. Oh, show your father. Oh, do it again. And so some weird thing can become a habit in their system. Și pentru că familia se distrează cu acel zgomot pe care îl face, încep să-l pună, uite ce frumos, vai ce drăguț, arată-i și lui tata. Și atunci acel lucru pe care l-au făcut întâmplător poate să devină un obicei, în loc să-i fost doar ceva întâmplător. And we model behavior of the people around us. Și mai pare ceva, modelăm comportamentul oamenilor din jurul nostru. Adică influențăm într-un fel. Bine, copiii tind să imite. Da. The children have the tendency to imitate the adults. Right. So we can take on postures and habits that constrict the breathing, that block the flow of energy. Și se întâmplă, este posibil să luăm diverse obiceiuri ale celor din jurul nostru care în timp vor bloca respirația. And that day in the Harvard bookstore with Ram Dass, he gave me as an adult, my very first, initiation into spiritual breathing. Și în acea zi, când era cu Ramda la acel seminar, i-a dat primul lucru să se gândească să-i dezvolte spiritualitatea, să-l ducă pe acest drum. I was feeling discomfort, out of place. I couldn't sit still. Nu mă simțeam bine, nu eram la locul meu, aveam o stare de disconfort. And he seemed to sense that. Și pentru că a simțit acest lucru, and he spoke directly to me. Și a vorbit direct spre mine. And even though it's been 40 years, I remember exactly the words. Cu toate că sunt 40 de ani de atunci, mi-aduc aminte exact cuvintele pe care mi le-a spus. He was being so very conscious. Era atât de conștient. He was eating grapes. Mânca struguri. And he just didn't eat the grapes. Și nu mânca strugurii cum le mâncăm. He looked at it. Să uita la strugure. He slowly put it in his mouth. He chewed it slowly. Îl punea ușor în gură, îl mesteca ușor. And it was driving me crazy. Și mă înnebunea, pur și simplu doar să-l urmăresc cum mânca. In a way, children have very slow rhythms. Într-un fel, copiii au un ritm foarte încet. Internal rhythms are very slow. Ritmul interior al unui copil este foarte încet. They feel things very deeply. Simt absolut totul la un nivel adânc. We kind of rush through feelings and jump to the next one. Noi ne grăbim prin sentimentele și emoțiile noastre, încercăm să sărim peste ele. And so all of this stuff was coming up in me. Și toate aceste emoții și sentimente se ridicau, ieșeau la suprafață în mine. And he looked right at me and said, "You were born." Și s-a uitat drept la mine și a zis, tu te-ai născut in this time, în acest timp, in this country, în această țară, in this socio-economic setting, în această plan socioeconomic, with your particular parents, cu părinții pe care îi ai. And I was waiting for him to finish the sentence. Și așteptam să termine propoziția. And he reached for a grape. Și a pus mâna pe o boabă de strugure. And finally he said,
for a purpose. Pentru un motiv. And everything you do and everything that happens to you is grist for the mill of realizing that purpose. Și tot ceea ce ți se întâmplă, tot în viața ta, tot ce experimentezi, este condus pentru acel motiv. Este pe acest drum pentru acel motiv. And then he said, let's do this. Și pe urmă a zis, haideți să facem acest lucru. When you inhale, Când inspirați, think to yourself, gândiți-vă, the power of God is within me. Puterea lui Dumnezeu este în mine. And when you exhale, think to yourself, the grace of God surrounds me. Și când expirați, spuneți, Puterea lui Dumnezeu mă înconjoară. Mă înconjoară. And it started. Breathing in, the power of God is within me. Breathing out, the grace of God surrounds me. Și deci a început de atunci să respire. Inspira, puterea lui Dumnezeu este cu mine. Pe expirație, grația lui Dumnezeu este în jurul meu. And I drove home and it wouldn't stop. Și am mers acasă, am condus până acasă și acest gând pur și simplu nu m-a părăsit absolut deloc. I couldn't take a breath without thinking the power of God is within me. Nu puteam să iau o respirație fără să mă gândesc că puterea lui Dumnezeu este cu mine. I couldn't exhale without thinking the grace of God surrounds me. Și nu puteam să expir fără să mă gândesc grația lui Dumnezeu este cu mine, And în jurul meu. whenever I thought about God, I would breathe. De câte ori mă gândeam la Dumnezeu, începeam să respir. And every time I breathed, I would think about God. Și de câte ori expiram, mă gândeam la Dumnezeu. In neurolinguistic programming, they would call that anchoring. În programarea neurolingvistică, asta s-ar numi ancorare. Da. So, something happened on that day. Ceva s-a întâmplat în acea zi. And everything that had ever happened to me up until that time suddenly made sense in a way it didn't before. Și absolut tot ce s-a întâmplat cu mine până atunci, în acel moment a început să facă sens. And the next day when I went back to the work at the hospital, Și a doua zi când m-am întors la serviciu la spital, from that very day, magical, miracle things started to happen. din acel moment foarte multe lucruri magice au început să se întâmple cu mine. There was a sign on the bulletin board asking for volunteers who wanted to learn a reanimation, cardiopulmonary resuscitation, CPR. Right. Deci era un anunț acolo în spital care spunea cine vrea să fie voluntar să învețe CPR. I thought, well, yes, this is for me. A simțit că este ceva care ar vrea să facă, să meargă. So I took the class. A făcut clasa respectivă, a luat cursul. And then once I was certified, și după ce am fost certificat, I was like ready and waiting eram gata, pregătit for someone to have a heart attack. pentru cineva ca să facă un atac de cord. Even secretly hoping. Într-un fel, într-un mod secret, speram ca cineva să facă un atac de cord. And the system in the hospital there was a blue light that would go off. În spital exista o lumină albastră care începea să pâlpâie. And you would call this number and they would tell you which room to go to. Sunai la un anumit număr de telefon și spunea la ce cameră să te duci. And so that became my passion. Și asta a devenit pasiunea mea. I would watch for that light and drop whatever I was doing, abandon the chest x-ray I was taking and run and push the cart with all of the equipment and medicines into the room. Și aceasta a devenit pasiunea lui, să aștepte pentru acea lumină albastră, să sune numărul de telefon, să-și lase deoparte pacienții care trebuia să le facă o radiografie ca să se ducă în acea rumă, cameră, să lucreze cu CPR, să facă CPR. And there was an unwritten rule that whoever was the first one into the room could stay in the room throughout the entire procedure. Și exista o regulă că cel care va ajunge primul în camera respectivă putea să stea să urmărească toată procedura până la capăt. Because within a few minutes there might be 5 or 8 people and you only needed 2 or 3. Yeah. Pentru că în câteva minute puteau să fie acolo 7 o persoană și nu aveai nevoie decât de 2 sau 3 persoane. Bine că nu era în România. Da. Good that you're not in Romania. And the very first person that I resuscitated. Și prima persoană pe care a ajutat-o, la care a participat la his name was John Doherty. I remember him forever. John Dorothy? Yep. Și aduce aminte pentru totdeauna numele lui. When we went in, he was clinically dead.
când a ajuns acolo era în moarte clinică. He was not breathing, he had no pulse. N-avea puls, nu respira. We jumped on him, we beat him, blew into him. Am sărit pe el, am Respirație artificială, tot, da. And he woke up and blinked. Și s-a trezit și a început să clipească. And looked at me. Și s-a uitat la mine. With the same eyes that an infant looks at people. La fel cu aceiași ochi al lui nou născut, cum se uită la lume. Just this look, this stare at you. Această privire de pur și simplu se uită în gol. And I wanted to cry, I wanted to laugh. Și am simțit nevoia să râd, am simțit nevoia să plâng. I began to visit him in his room after that. Am început să-l vizitez în camera lui după aceea. And we became really close. Și am devenit foarte apropiați. I felt like we had been through something really big together. Și am simțit că am trecut împreună prin ceva foarte important, foarte puternic. A povestit ceva după despre impresia lui asupra evenimentului? Did he tell you any stories afterwards, Yeah. following his experience? Yep. I became the only person that he really felt comfortable talking to about it because it was so out of no one could understand, and his family and relatives, and he himself didn't know how to talk about it. Yeah. And so I became the one person that he really could talk about Da, it. practic a devenit confidentul lui și pentru că nici familia nu-l înțelegea, nici el însăși nu se înțelegea, nimeni nu putea să înțeleagă ce s-a întâmplat cu el, a început să-i destăinuiască lui Dan experiența lui, ce a simțit în acele momente. I was totally hooked on the power, the spiritual power of breathing. Și din acel moment a fost pur și simplu prins ca într-o capcană de puterea spirituală a respirației. I couldn't wait for the next person to have a heart attack. Și nu așteptam pentru o altă persoană acum să aibă un atac de cor ca să am această oportunitate. And so, you know, when you really love something, the universe gives you lots of opportunities. Și când iubești cu adevărat ceva, universul îți va da foarte multe oportunități. And so I would be in a restaurant, someone would choke on food. Eram într-un restaurant, cineva s-a necat cu mâncare. I'm on an airplane, someone has a heart attack. Eram într-un avion, odată cineva a avut un atac de cor. I'm at the beach having a family picnic and someone's drowning. Era la plajă, în un picnic, cineva se neca. I even began to think maybe I'm bad luck. La un moment dat a început să gândească poate că port ghinion. Other people said, wow, we're so lucky that you happen to be here. Unele persoane spuneau, vai, suntem atât de norocoși să te avem pe lângă noi, să fii aici. So I just loved rescuing people. Și pur și simplu mi-a plăcut foarte mult să ajut oameni, să-i scot din să-i salveze, să-i salveze. But I was at a very maybe survival level. Dar eram la un nivel doar de supraviețuire. Un nivel bazic. Bazic, da, de bază. Basic, the zero point. Right. La punctul zero. Yep. And then in 1973, I discovered rebirthing, or something like rebirthing. Și dar în 1973 a descoperit ceva care se numea renașterea sau ceva similar cu respirația de renaștere pe care o face acum. We didn't really know what was happening. Pur și simplu nu știam exact ce se întâmplă. We would just make people hyperventilate. Pur și simplu aduceam oamenii să hiperventileze, da? And then massage them. Apoi masam. And have them talk about what images they had and emotions they felt. Ca să specificăm pentru cei care ne urmăresc și care probabil că nu sunt familiarizați cu subiectul, deci este vorba de a respira accelerat, a inspira, expira accelerat, se produce o hiperoxigenare și atunci toate procesele metabolice și psihice și așa mai stările celui care face acest lucru sunt modificate. Deci la această parte se referă pentru cine nu știe despre ce e vorba. Yeah. Okay. She just explain them a little bit how you get into that. Maybe someone doesn't know at all. Right. Okay. Yeah. So. And then in 1976, a professor at the university was my mentor, introduced me to the rebirthing movement or method. Și apoi în 1976 a avut un profesor care l-a introdus cu adevărat în această mișcare a respirației prin renaștere. And within 15 minutes
10 minutes of practicing this particular breathing pattern, everything inside of me